Ну, команда спасателей. Что бы он сделал один? Заблокируй, Na video Hai de la o parte. Dă la o parte asta un pic. Dă la o parte acolo. Care să dă la o parte? Dă la o parte, auzi. Dă-te mă că ți îngheață terișorii. Acolo, mă, uite acolo. Dă la o parte acolo. Dă la o parte la roți aici, mă. Băi, șefule, dă la o parte acolo. Чуть-чуть осталось. Тебя свинцевый канат, Șeful, dreaptă roții. În spatele, că ea vine încoa. Vine încoa, în dreaptă roții. Aici, băi, pupa, aici. Stai, să mai dau țintă zăpadă. Așa, așa, așa. Așa, așa. Păi nu e, mă, că trebuie să tragem și noi. Păi tragem, mă, prinde de acolo, băi. Dă-mă pufule, vino pata aici, aici e peleaua, nu acolo. Mă, tot dăm, ce să fac? Hai, băi, mă, trece prin ea așa, răgată și de aici. Dă-te mă că filmează. Hai, bă, dai să ia, lasă. Gata, mă, să o dea iară, mă. Dă-i de acolo. Hai. Dă-i de acolo, ca să o dăm așa. Și haideți cu bă. Să înfingem în Haideți coa. pe Mă, că partea trage asta. de aici, mă. Tragem de aici, noi, tragem de ușă. Ce dracu tragi, bă, de acolo? Mă tragi pe mine de șirete? для всех не по приключению. Денег. 22 рублей. 22 не работает. Номер 48. Am făcut gaz. Ui. Ia Maxim, ia Maxim. Hai, dă-i în spate. Cum ai, cum fac ea? Dă-i în spate, dă-i în spate. Dă-i tare. Dă-i la mare. Da. Very good. Вдвоем будем. Hai, mă, de-te. Забрали. Unde este vinul? Молодцы!